Fratele meu, iartă-mă, că sunt pe capul tău. Nu știu de ce mă uit în sus, ca și cum ai murit. Ți-am spus că o să fiu pe capul tău toată viața, pentru că te-ai luat de pantofii mei, a spus cântărețul care a lansat melodia Insomnie, alături de Connector. Un alt moment interesant a fost oferit de Mirel Popinciuc, concurentul Mariei Popovici, a stârnit numeroase zâmbete prin stilul său neconformist. Mamaia mea avea o vorbă. Când două florărese se bat, al treilea ești tu și le furi florile. Bine, nu era neapărat o vorbă din popor, cât instrucțiunile concrete. Pentru mine știi, mirele, mâine când mergem în piață, cât timp mă iau eu de păr cu Sandocana să ciupești și tu crizantemele de la ea. De îmi plac mie mult și nu-mi le aduc ăștia niciodată. Practic, eu la 8 ani am învățat ce înseamnă presiunea. Voi știți câtă presiune e pe un copil de 8 ani care trebuie să fure crizantemele, el neștiind neapărat care sunt crizantemele, explica Mirel Popinciuc.